Bună ziua tuturor! Eu sunt Anton. Și eu sunt de la Pimpai. Da, foarte șansă. Da, bine. Și ne jucăm un joc, Box Simulator. Am zis în același timp. Da. Este mai Eu nu. Hai să doamne, dacă vreau să fac 200 cutii. Uitați cât de-astea am eu, cred. Da. Mai fac și o meci. Ambele am pierdut. Am un puțin. Am câștigat. Mă rog ce. Am fost așa. Hai că o să le fac niște cutioanțe. Cutioanțe. Cutioanțe? E o reclamă, nu facem reclamă la jocuri. Știu cum să da? Ia uite ce doar mi-a apucat. Wow! Știu. Cred că o să vedeți voi pe filmai că abonații mei nu au cum să vadă, pentru că pe mine văd doar ale mele. Da. Bă, da, filmează. De ce fac eu și eu în momentul ăsta cred că știți că îți fac niște cutii. Filmează? Gemuri. Avem niște cutii. Dar unde-i drumul ăla ca să ăla pe portocaliu? Pe aplicația asta nu ai. E alta? Pe asta nu ai, în fine. E alta, aplicația asta? Nu știu, dar e până și asta. Da, nu i-a arătat buton și nu știa ce să facă și am instalat aplicații de temene și da. Da. Uite, am buton aici. Mi-am cumpărat America Box din greșeală și nu am văzut. E epică! Bravo! Bravo! Uite! Wow, mișto! Bine că îmi dă gemuri. Hai că desfac până la infinit. Adică până la infinit, dacă e bine, să fie până la infinit. Eu nu știu cât timp am, stai să văd. Eu am 10 cutii. Bravo! Acum am avut înainte 20. O să punem un pic pe stop. Stai, oameni buni puțin. Da, un secund. Am revenit, Bun, oameni buni. da, am revenit. Ce-am făcut? Am dat. Am vrut ca inviz. Nu. 8 gemuri, foarte multe lucruri. Oleu, nu-mi dă reclamă, bine că mi-a dat doar o imagine. Bun, și acum mai jucăm un meci. Trebușoară. Stați că ia. Hai că mai am 2 cutii și termin. Trebușoară, stați că îmi dă reclama. Bine, am cutii. Am băgat foame. Eu acum mă duc să-mi upgradez brawlerii, să văd dacă am, da. Let's get. Să știți că aplicația asta nu vă bagă brawlerii care am Da. nici gemuri, nici nimic. Dar fi are. Da, da, ar fi tare. Și vă puteți și bucura măcar pe această aplicație. Nu mai Ce vă pică. Da, chiar dacă nu rămâne. Pe Brawl Stars, adevărat. Da. Nu aș fi că o copii, dar nu știu, se va Exact. chiar zic că sunt 2. Da. Hai să cumpărăm cu o mega boxică. Mega boxică. 6, vreau cu 6. 6. 5. Măcar cum mi-a dat gemul. Hai, cumpăr încă o mega. Fac Iară un meci. 5. Păi și cum? 1, 2, 3, 4, 6. 6.
ceva. Uitați, am ia dau 20. Acum meciul și-am câștigat. Bine, meciurile sunt foarte rapide. Adică nici că nu faci niciun meci. Ia reclamele astea stupide. Reclame stupide și am un brawler. Ce brawler ai? Uite ăsta. Îl am și eu. Bravo! Avem ambele cu brawler. Vezi? Da, avem 12. Eu am 13. Și eu cât am? Tot 13. Ok, da, și la egalitate. Stai că nu se vede aici aprirea toți brawlerii mei. Eu n-am păsat pe pauză. O să mai puteți să auzi tema pe aici. Deci, haideți să vedem cine mai implicăm. Prima dată prima avem meci. Hai să ne mai pentru că până acum m-am spus. Uitați. Nu vreau mapa asta. Uite, mergem mapa asta. Uuu, ce fac. Vreau mapa asta. Din trofee. Iară pierd-mă! Câte pierd așa, hai să mai așa. Eu nu știu dacă mă cresc asta. Acum am găsit cu și eu la fel. Chiar e reclamă. Am picat Brawler. Brawler care ai și tu. Tu! Dar fix acum ți-a picat? Da. Mie mi-a picat. Uite, mi-a picat gadget. Uite, Razi. Revin imediat, oameni buni.